Sunt foarte curioasă să vă aflu părerea despre accidentul din Apărătorii Patriei, în care o mamă care împingea un cărucior a fost omorâtă pe trecerea de pietoni. Pentru că, din punctul meu de vedere, în mod clar, șoferul este vinovat din multe motive. În primul rând, avea carnetul suspendat, din câte înțeleg. Conducea, din câte am putut eu să văd pe imagini și din ce înțeleg, conducea cu viteză în localitate, evident. Nu a încetinit, nu a oprit la trecerea de pieton, deși evident ar fi trebuit să o facă. Dimpotrivă, înțeleg că ar fi accelerat, deși nu avea vizibilitate bună și nu a putut observa că dintre mașini a ieșit doamna, pietonul care împingea căruciorul. Da, și de aici și nenorocirea. Și mă rog, cum îi place presei, da, că asta face audiență, să arate faptul că era vitezoman, că se filma, mergea cu viteză foarte mare și așa mai departe. Da. Corect, adevărat, șoferul este vinovat. Fără discuție. Dar, cum ar fi fost ca și doamna, pieton, să se fie asigurat cu adevărat și în general pietonii, să nu considere că dacă se aruncă pe trecerea de pietoni, au prioritate și gata, mașinile vor opri și vor fi în siguranță. O mare porcărie, o mare prostie. Și nimeni nu spune asta, ba da, de fapt l-am auzit pe Titi Aur, singurul, căci la televizor nu am auzit decât refrenul ăsta cu șoferul. Nimeni ne vorbind despre pietonul, despre doamna care nu s-a asigurat așa cum trebuie, pentru că dacă s-ar fi asigurat, cu siguranță nu ar fi traversat strada. Clar, n-ai cum, te asiguri, nu? Pur și simplu sar dintre mașini, împingi căruciorul pe trecerea de pietoni, că ai prioritate. Și dacă ai prioritate, mori cu prioritatea în mână? Da, șoferii ar trebui să oprească, să încetinească, să oprească. De multe ori nu se întâmplă. Câte accidente au avut loc pe trecerea de pietoni? Ce prostia asta din partea pietonilor? Chiar să nu-ți pese ție de viața ta. Să te aștepți că te ferește altul, care altul grijă de viața ta, serios? Mama, doamna, pieton, trebuia să se asigure, să fie sigură că acel șofer oprește. Da? Căci iată ce se întâmplă. Nu știu, sunt foarte curioasă de părerea voastră. Nu au și pietonii, nu au avut și doamna în cazul ăsta partea dânsei de vină. Și pietonii în general, care pur și simplu traversează, se aruncă pe trecerea de pietoni fără să se asigure așa cum ar trebui. Și sfârșesc foarte prost. Au fost nenumărate cazuri, așa cum am zis. Nu știu, eu una niciodată nu m-am aruncat pe trecerea de pieton, ca pieton. Dar am văzut mulți pietoni aruncându-se pe trecerea de pietoni. Și bun, în cazul ăsta, da, șoferul era unul care avea carnetul suspendat, căruia îi plăcea viteza, care n-a oprit la trecerea de pietoni și așa mai departe. Înțeleg că n-ar fi fost sub influența vreunei substanțe sau băut și așa mai departe. Înțeleg. Nu știu care e adevărul, în fine. Dar, da, sunt mulți pe străzi, mai ales în ziua de astăzi, drogați, băuți, pur și simplu inconștienți. Cum să-ți lași tu viața în mâna altcuiva? Nu ar trebui să ai tu în primul rând grijă de viața ta? Să-ți pese ție în primul rând de viața ta și de a copilului, că mai împingea și un cărucior. Pentru numele lui Dumnezeu, nu știu. Sunt foarte curioasă de părerea voastră.